Hei, sunt Alexia și astăzi o să facem un Galaxy Sleepy Slime. El o să fie transparent, exact ca acesta. Și o să aibă 4 culori de sclipici. Mov, verde, roșu și albastru. Pentru acesta avem nevoie de lipici lichizi transparent. Eu recomand Elita. Avem nevoie de glicerină boraxată. Glicerină boraxată. Și avem nevoie de sclipici ca să facem Galaxy. Iar cine vrea poate să adauge colant alimentar. Deci să începem. Vom turna lipiciul într-un recipient. Așa. Și vom adăuga sclipici. O să pun mai întâi mov. Apoi verde, albastru și roșu. Și acum voi amesteca. Voi adăuga puțin câte puțin glicerină. Nu uitați, puțin câte puțin, altfel nu va ieși. Ori se va întări, ori se va face apă. Slime-ul meu este aproape gata, dar îi voi mai adăuga puțină glicerină ca să nu se lipească absolut deloc de degete. Să vedem. Încă mai este lipicios și mai ales aici nu s-a amestecat bine, așa că asta este slime-ul și mai amestec ca să se împartă bine. Încă se lipește, deci vom mai adăuga foarte puțin. Gata, atâta. Nu trebuie mai. Dacă vedeți că încă se lipește de degete, nu vă speriați. Nu o să mai fie așa de lipicios. Uitați slime-ul meu. Încă se mai lipește puțin de degete, dar gata, s-a dus. Uitați, slime-ul este transparent și cu mulți clipici. Wow. Și acesta a fost slime-ul. Nu uitați să dați like și să vă abonați. Pa!